destul de greu, a plouat toată ziua, dar cred că a fost o victorie meritată. M-a lăsat pe Petrolul să joace și la Sibiu se pare că e foarte greu să plece cu repă foarte, foarte agresiv, direct pe poartă, deși echipa adversă a avut mingea mai mult steril cumva, voi foarte direcți în momentul acela, s-a pregătit această partidă. Da, nu știu, trebuie să mă uit la mesele dacă au n-am simțit în teren că au avut mai mult mingea sau dacă au avut o înseamnă că... Dacă nimic statisticile... Ce am simțit în teren. Am putut să alergăm, am încercat să facem și pressing de sus, mai alternăm, dar cred că și dacă au avut posesia, au avut-o unde nu mi-au pus probleme. Pe locul întâi, în play-out, unde își dorește Marius Mădărășanu și cu siguranță și voi. Vă motivează foarte mult primele sau doar ideea de a fi pe prima poziție? Te motivează și banii, dar te motivează în primul rând dorința asta de a câștiga și setul ăsta. Cu cât câștigi mai mult, cu atâta simți nevoia de mai multe victorii și te simți mai bun. Asta e și ideea. Și acum mă gândeam că dacă eram puțin mai atenți și aveam și noi măcar 3-4 victorii în deplasare, cu siguranță eram în play-off. Se vede mai relaxat, e bine să fie relaxat pe final de sezon sau în continuare veți trage tare? Nu, suntem relaxați pentru că nu, matematic nu mai putem să-și punem nici baraj, dar noi trebuie să terminăm pe locul 7. Atât avem în gând, să terminăm pe locul 7 și mergem la Galați să rungem de 3 puncte, să câștigăm și noi 2 meciuri la rând de plasare, pentru că avem 2 meciuri toate în tot campionatul câștigat. Ce se întâmplă acolo? Nu, s-a întâmplat, că am câștigat ultima dată. Da. Nu știu exact. Anul trecut, din ce am înțeles, cel puțin până să vin eu, s-au câștigat mai multe meciuri în deplasare. Și mai puțin acasă. Sau ceva da. Da, e cel mai bun sezon al meu. Am prins încredere. Mă simt mai bine în teren, am mai multă încredere, simt că pot câștiga mai multe dueluri, că pot să vorbesc mai mulți adversari și și mi se dă încredere și sper să o țin tot așa. Cât de mare bucuria că sunteți pe prima poziție de acolo? Da, noi ne gândeam să ne salvăm de la retrogradare, dar mister ne-a spus nu să ne salvăm, nu să ne uităm în jos, ci mereu să ne uităm în sus. Și ne-a dat așa puțină încredere, adică ne-a zis că vrea doar locul 1. Și da, poate în capul unora era acolo să ne salvăm, dar cu acele fraze pe care ne-a zis, ne-a dat încredere și am câștigat meciul de astăzi. Urmează un meci cu Oțelul, prima poziție cu avea Oțelul înainte acestei etape. A pierdut cu Utașa, cum sunteți voi după victoria de azi. Cum va fi acesta? Da, Oțelul sunt monștri acasă, sunt foarte buni. Abia aștept meciul sincer, va fi un meci frumos, două echipe care îl joacă și cel mai bun să câștige. Tu, după acest sezon despre care spune că e cel mai bun, ce ți-ai dorit? Mulți au anunțat deja plecări, nu știu cum te vezi, pregătit să pleci undeva afară să demonstrezi mai mult decât atât. Eu îmi doresc să mai rămân un an la Sibiu, poate după aia, dar am nevoie de continuitate acolo. S-au întâmplat cam toate în acest sezon, foarte, foarte echilibrat. Două echipe bine organizate. Sincer, mi-a fost teamă un pic de suprafața de joc la cât a plouat, pentru că înainte de meci chiar erau multe băltoace pe teren și chiar dacă apa s-a mai scos între timp, tot au mai rămas zone. Și știți foarte bine că au apărut foarte multe alunecări, se putea întâmpla orice, în orice moment de joc, dar încercând să construim, să avem o posesie, mă gândeam că suprafața ne va pune mari probleme. Dar lucrurile au stat, eu zic, bine, prima repriză controlată de noi, multe situații sau ceva situații de joc, plus fazele fixe care pot face diferența în astfel de meciuri în care se joacă sau este meci de luptă. Din punct de vedere defensiv, foarte bine, au avut o singură lovitură liberă pe finalul primei reprize. Mă bucur că a venit acel gol cu al lui Valerică. După aceea era normal ca ei să introducă sau ne așteptam că vor introduce al doilea atacant. Am schimbat și noi sistemul într-un 5-3-2, 3-5-2.
Poate câteodată am stat prea jos, dar au fost și momente în care am reușit să avem o progresie. Era clar că se descoperă spații în spatele fundașilor centrali. A venit și golul 2. Cam asta a fost istoria acestui joc. Cred eu un joc destul de bun și o victorie meritată.